Salutare, eu sunt Radu și bine ai venit pe canalul Fotograful Călător. Vlogul de astăzi este unul atipic, deoarece nu suntem plecați nicăieri, sunt pe canapeaua din sufragerie și voi aborda un subiect tabu, dar foarte interesant. Și anume, câți bani face România cu un canal mic de YouTube? Dacă ești curios, rămâi în continuare, deoarece voi împărtăși cu voi toate statisticile din contul meu de YouTube și vă voi arăta cum am ajuns aici, ce vrem să facem mai departe și ce ne motivează. Așa că să începem cu începutul. Am început acest canal în urmă cu aproape 2 ani, când, dintr-o joacă, am zis, hai să filmăm un vlog, un fel de episod pilot, deoarece toată lumea ne întreba cum a fost în vacanța aia, cum a fost acolo, cum a fost în aventura X, Y, Z. Și arătam niște fotografii, mai arătam niște filmulețe pe telefon și ne era dificil să redăm atmosfera exact cum a fost. Așa că am zis, hai să filmăm la fața locului, hai să facem un material de calitate, de travel, pe care să-l putem share-ui cu oamenii pe YouTube, să putem inspira și să putem arăta și altor persoane cum sunt aventurile noastre. Țin minte și acum, primul vlog, eram așa de entuziasmat încât n-am reglat bine acolo ceva setări la microfon și tot sunetul a fost praf. A trebuit să pun subtitrări manual, cuvânt cu cuvânt, pe tot videoul, ca să înțelegeți și voi ce voiam noi să zicem acolo. Dar a fost funny, am învățat din greșeli și am continuat cu alte și alte vloguri, atât din România cât și din străinătate, până când, luna trecută, mai exact în 28 decembrie, am primit e-mail-ul de la YouTube. Canalul meu a fost monetizat. Mare bucurie mare. De ce? Este destul de dificil să ajungi în acest punct, deoarece ai două cerințe. Prima, să ai 1000 de abonați, a doua, să îndeplinești 4000 de ore de vizionări pe canalul tău, adică 240.000 de minute. Destul de mult, dar poți să le atingi. Bun, acum a trecut luna ianuarie și ne aflăm cu statisticile de la YouTube să vedem câți bani am generat efectiv luna trecută. Pentru acest lucru vom intra în YouTube Studio, aplicația disponibilă atât pe laptop cât și pe telefon sau tabletă și aveți o radiografie completă a canalului vostru de YouTube. Aici găsiți absolut toate detaliile, tot ce vă interesează, tot ce este foarte interesant să urmăriți toți acești indicatori. Să vedem. Bun, suntem în YouTube Studio și aici avem mai multe taburi. Vom începe cu primul, Overview, care ne oferă 4 indicatori de bază, esențial, ca să vedem un fel de rezumat al canalului nostru pe ultima lună. Și anume, vizualizări, watch time, adică cât timp au fost vizionate videourile noastre, câți abonați noi am câștigat în ultima lună, pentru că vă mulțumim, sunteți 148 și în total am generat $11. Da, cam de o pizza și un suc. Vom trece mai departe la următorul tab și anume Reach. Aici vedem cât de mult ne promovează YouTube conținutul nostru. Avem impressions, care înseamnă de câte ori apar thumbnail-ul de la video cu titlu la recomandate către YouTube. Că e prima pagină, că e în zona aceea din dreapta. În total, luna ianuarie am avut 68.000 de impressions. Din aceste 68.000, 6,7% în persoane au zis, bă, e interesant acel thumbnail sau titlu, hai să vedem ce e acolo. Pac, da click, s-a uitat la video. Super. Din aceste vizualizări, la care se adaugă cele care vin de pe Facebook, de pe Instagram sau din WhatsApp, etc., în total am generat 11.000 de vizualizări în luna ianuarie. Din 11.000 de vizualizări, 7,3 au fost generate de vizitatori unici. Adică fiecare vizitator cred că se uită cam la un vlog jumate, să zicem. Uitați-vă la mai multe. Următorul tab este Engagement. Un indicator foarte important pentru YouTube. De ce? Deoarece așa funcționează. Țelul lor este de a te ține captiv cât mai mult pe platforma YouTube. Practic, cu cât te uiți la mai mult conținut, cu atâta ei vor băga mai multă reclamă. Cu cât băgă mai multă reclamă, cu atâta câștigă mai mult. Simplu, logic. Și practic și ei și noi. Deci e win-win situation. De aceea contează foarte mult acest average view duration, adică care este fiecare vizualizare de pe canal, când faci o medie aritmetică, care este durata de vizualizare. Adică la mine, de exemplu, este de aproape 4 minute. Este ok. În total am avut 700 de ore de vizualizare. Următorul tab este Audience. Aici vedem câți dintre vizitatori s-au reîntors pe canal, adică în trecut s-au mai uitat la vloguri și au revenit. Sunt 800 de persoane care revin și se uită la materialele noastre, pentru care vă mulțumim.
7.000, cum scria și înainte, de vizitatori unici, 148 de noi abonați, iar cel mai interesant tab din YouTube Studio este Revenue. Aici vedem practic o radiografie al business-ului nostru, micului business. Cum scria și la început, am câștigat $11 în luna ianuarie și avem aici doi indicatori, RPM și CPM. Care este diferența între cei doi? Bun, păi să începem cu CPM-ul. Acesta înseamnă cost per mil, mil e un cuvânt franțuzesc, adică înseamnă cost per 1000 de vizualizări, adică atâta plătește un advertiser ca să apară pe canalul meu. Adică pentru 1000 de inserturi, de reclame și așa mai departe, el plătește suma de $2,79. De ce ajung la mine $1? Deoarece asta înseamnă RPM. RPM înseamnă cât primesc eu pentru 1000 de vizualizări, adică $1. Unde este diferența între cele două? E destul de simplu. În primul rând, YouTube își ține 45% pentru că oferă servicii de hosting și întreaga platformă. Iar nouă, celor care creăm acest conținut, ne rămân 55%. Deci, practic, din acei $2,79, ne rămân 55%. Da, o să spuneți, bun, dar $1 nu este 55% din 2,79. Corect. De ce este mai puțin? Deoarece nu toate vizualizările sunt monetizate. Adică, dacă veți intra pe, să zicem, 5 vloguri acum, veți vedea că probabil o să aveți reclame pe 3 sau 4. Adică 3 sau 4 vizualizări sunt monetizate, una, două, nu. Deci, practic, simplu de acolo este diferența. De aceea, câștigul efectiv pe 1000 de vizualizări, adică RPM-ul, este de $1. Cum vi se pare acest RPM de $1? Păi vă zic sincer, cam asta este media din România. Adică dacă o să aveți un canal cu urmăritori din România, probabil că o să vă învârtiți în jur de $1. S-ar putea să ajungeți spre 2, s-ar putea să scădeți sub 1. Deci mă aflu cumva la medie. De ce zic din România? Pentru că YouTube-ul este susținut de advertiser. Advertiserii plătesc reclamă în funcție de fiecare țară. De exemplu, dacă vine Coca-Cola și își face reclamă în România, o să plătească X lei. Dacă vine altă companie, plătește alți lei în România. Dacă acele firme merg și își fac reclamă, de exemplu, în state, în America, evident nu o să plătească aceea sumă. O să plătească niște sume mult, mult mai mari. Practic, plătim niște sume mult mai mari ca să apară pe acele reclame. Venitul youtuberilor o să fie mult mai mare. Și ca să vă faceți o idee, un canal de travel din America are acest RPM undeva la $8, de 8 ori mai mare, iar acest CPM are undeva la $20. Adică tot de 8 ori mai mare. Bun, și acum vine întrebarea. Merită? Păi să ne gândim așa. De ce facem chestia asta? O facem din pasiune, în primul rând. Nu este jobul nostru principal, așadar eu zic că da, merită. Deoarece când o să fim bătrâni și o să ne uităm la vlogurile noastre, o să zicem, uite, când eram tineri, chiar o să fie o senzație super faină. Adică noi o să continuăm să facem acest lucru fără să ținem foarte mult cont de aceste statistici, deoarece nu este obiectivul nostru principal. Da, ne dorim, dacă cumva o să ajungă canalul să genereze un venit secundar, o să fie super, o să ne bucurăm și o să continuăm să facem vlogurile acestea de genul cum am evoluat. Așa că sperăm să revenim și cu gen episodul 2 din acest tip de vlog. Dar dacă o luăm strict financiar, este destul de dificil să faci YouTube doar din AdSense YouTube în România, adică doar din reclame. Deoarece la $1 pe 1000 de vizualizări și dacă ai avea 1.000.000 de vizualizări o să faci $1000. Dacă ne gândim că costul aparaturii, de exemplu camera pe care filmez acolo, costă undeva la 2000 și ceva de euro. Acest laptop și ok, nu este necesar de fix de aceste aparaturi, dar noi facem conținut de travel, adică ai nevoie de bilete de avion, de cazări, de mâncare, trebuie să fii plecat, nu poți să faci tot conținutul de aici, adică este mult mai dificil. Astfel, pentru ca să produci, să zicem, nu știu, de exemplu, 5 vloguri în Slovenia, costul nostru a fost de vreo €1500. Acele 5 vloguri din Slovenia au generat, cred că, în total $5. Adică, da, nu, deocamdată nu este rentabil, evident, și așa că vreau să fie un vlog sincer în care voi să vedeți efectiv cum este să fii un YouTuber la început de drum. Toată lumea se gândește, oare cât face la pe YouTube? Oare... Și eu mă gândeam, mamă, oare câți bani faci? Asta e adevărul. Am trăit-o pe pielea mea, am văzut, este foarte dificil. Ceea ce sperăm în continuare este că odată cu creșterea nivelului de trai în România să crească și bugetele advertiserilor, evident vor crește și acești indicatori de CPM și RPM și astfel veniturile noastre o să crească direct proporțional, simplu.
Până atunci, noi vom continua să facem vloguri de călătorie, atât despre destinații cât mai interesante din diverse colțuri ale lumii, cât și cele din România, deoarece am văzut că este un mare interes pentru această zonă. Sperăm să vă placă și sperăm să reveniți cât mai des pe canal, să vizionați cât mai mult clipul și să vă fie cu inspirație. Așa că mulțumim că ați vizionat și acest vlog, mai plictisitor poate un picuț, dar va rămâne aici pentru istorie, să vedem câți bani făceam în prima lună de YouTube. Salutare!